au în momentul de față cei care au adus un titlu național la Gherla? Speranțe pe linie fotbalistică sau a clubului? Pentru că cu siguranță au speranțe și au loc în echipa mare, pentru că, repet, ei sunt echipa de juniori din spatele echipei Atletic Olimpia Gherla, care deocamdată funcționează în divizia D. Sigur că noi nu ne-am propus pentru campionatul 2010-2011 performanța de a promova, însă dacă acest lot de juniori, care poate fi baza pentru echipa mare și pepinera pentru echipa mare, își dorește să rămână în continuare în Gherla, atunci ne putem gândi pentru 2011-2012 la promovare în divizia C. Nu vă ascund că deocamdată această promovare, dacă ne ambiționam, am fi reușit-o, însă pentru faptul că alături de noi nu a venit niciun sponsor în acest campionat, atunci noi am rămas doar la faza de funcționalitate, am terminat pe o poziție foarte bună, chiar pot să spun că în ultimele etape nici nu am mai tras așa de tare, cum se spune în fotbal, dacă nu am avut ca țel să intrăm în divizia C. Am înțeles cum au fost recompensați juniorii pentru titlul pe care l-au adus. Deocamdată nu au primit nicio stimulare financiară, ea va fi stabilită în Consiliul Local. Astăzi ei au fost doar felicitați pentru această performanță și să nu uităm că pentru acest turneu final cheltuielile în totalitate au fost susținute de primărie. De asemenea, pentru turneul final de la București, noi le-am asigurat condiții deosebite în sensul că au fost cazați și s-au pregătit la Centrul Național de Juniori a României. Au fost foarte mulțumiți și, de fapt, poate că a fost și un procent din acest rezultat, au constituit și condițiile care am reușit să le asigurăm. Tocmai de aceea vreau să scot în evidență și o scot întotdeauna când vorbesc despre fotbal, că fără bani nu se poate face performanță, oricât talent ai avea.